Spuneți-mi, vă rog, ce se întâmplă cu câinii comunitari din Oradea, pentru că știu că aveați un parteneriat cu SOS Dogs, un partener care nu mai există, de ce nu mai există și cum gestionați această problemă? Deci, eu sunt adeptul că semnul lipsei de civilizație sunt câinii pe stradă. Prin urmare, ținta primăriei municipiului Oradea este să fim un oraș civilizat fără câini comunitari pe stradă. Deci, eu nu sunt adeptul lăsării câinilor liberi sau creșterea acestora prin cartiere de blocuri. Datorită faptului că nu a funcționat așa cum trebuia parteneriatul cu acest ONG și datorită blocării finanțării ONG-ului, practic partenerii din străinătate venind și spunând nu mai putem să finanțăm această activitate, activitatea de ecarisaj a fost preluată de către Primăria Municipiului Oradea printr-o societate care este în subordinea noastră, Administrația Domeniului Public. Și în momentul de față avem două acțiuni importante. Pe de o parte, ridicarea câinilor de pe domeniul public și ducerea acestora în adăpostul care este gestionat de această societate, fără să-i mai eliberăm de acolo, existând două posibilități de înfiere, ori înfierea câinilor, dar doar în spațiile proprietate private, sau înfierea la loc, în adăpost. Câinii care sunt înfiați în adăpost, având niște spații dedicate și cei care au înfiat îi pot vizita, hai să spunem, în anumite condiții deosebite. Iar a doua linie este să nu mai permitem ca cei care au câini să-i lase pe stradă. Pentru aceasta, derulăm o operațiune de sterilizare în masă, inclusiv pe proprietățile private. Am avut ceva probleme cu hotărârea de Consiliu, cu instituția prefectului, o reluăm acum în data de 20, săptămâna viitoare, o votăm din nou, dar vom face sterilizarea câinilor de pe proprietăți. Pentru că asta este una din cauzele principale. Câinii care sunt în surplus din varii motive sunt lăsați liberi apoi. Acest lucru încercăm să-l facem și în localitățile din zona metropolitană pentru a nu veni câinii din zona metropolitană pe teritoriul municipiului Oradea. Și convingerea mea este că vom demonstra că într-un an, 2 ani de zile, vom fi un oraș civilizat, adică fără câini pe stradă. Da, spuneți că țineți câinii în adăpost, dar câți câini aveți în Oradea, dacă aveți un inventar și câte locuri are adăpostul acesta? Are în jur de 400-500 de locuri. Atare Și capacitatea. Acum câini sunt cât în jur de sunt? vreo 200-300 de câini. Îi ridicăm în permanență de pe În stradă. Oradea, doar atât, 230. Atâția sunt în adăpost. Și pe stradă estimările că sunt încă 200-300 de câini. Deci nu veți vedea haite de câini în Oradea. Veți vedea câini pe stradă, dar nu haite de câini. Este o teorie ipocrită. Teoria eutanasierii. În mod evident, câinii care sunt răniți, care sunt bolnavi, trebuie eutanasiați. Pentru mine, uneori este trist că se face foarte mult apaș pentru câinii în această stare, dar noi avem în permanență 15 copii abandonați la maternitate în pe care nu ia nimeni. Și uneori cred că trebuie să ne punem o ordine în prioritățile noastre.